Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit astăzi la o nouă citire, o nouă etalare în dragoste. Haideți să vedem de data aceasta care vor fi energiile acestei lecturi pentru toți aceia dintre voi care vă doriți să aflați noutăți despre voi, despre relația voastră în aceste momente. Pentru aceia dintre voi așadar care sunteți într-o conexiune în aceste momente și vă doriți să știți încotro se va orienta această relație de dragoste pentru voi, sau pentru aceia care sunteți singuri, singure în aceste momente, văd că și voi vreți să știți cât va mai dura această situație de viață pentru voi, sau pentru aceia care sunteți în separare de partener, de parteneră, văd că și voi doriți să știți dacă acesta sau aceasta va mai reveni în viața dumneavoastră. Da, haideți să vedem, dragii mei, despre ce poate fi vorba. Wow, dragilor! Priviți cum începe această etalare, este ceva extraordinar, ceva cât se poate de promițător, care se va manifesta în viețile dumneavoastră, mai ales în viețile voastre, dragile mele, acelea dintre voi care sunteți în conexiune cu un partener de ceva vreme, poate de mai mulți ani și așteptați de destul de multă vreme ca acest lucru să se întâmple și pentru voi. Iată că acest eveniment se va întâmpla cât de curând și iată că acest partener al vostru va veni la voi cu inelul, da? Inelul mult promis, inelul despre care de multe ori ați vorbit. Poate că această persoană așadar este pregătită să facă totul oficial în legătură cu voi, da? Așadar, dragii mei, dragile mele, iată-vă în pragul acestui nou pas pe care îl veți face în această conexiune a voastră. Este un nou pas spre multe promisiuni pe care vi le veți face unul în fața celuilalt. Da, și iată că prin acest pas vedem că în viitorul vostru apropiat va fi vorba și despre o căsătorie. Da, dragii mei, dragele mele, asta vine cu atât mai mult pentru acele persoane care sunteți deocamdată la depărtare unul de celălalt în aceste momente. Văd că persoanei tale, draga mea, îi este foarte dor de tine, vrea împăcare cu tine în cazul în care sunteți certați, îi pare foarte rău pentru o situație care a fost între voi în trecut. Da, și va veni cu inelul la tine pentru a-și cere iertare. Da, și pentru acelea sau aceia dintre voi care, iată, vă aflați într-o situație din care nu știți cum ați mai putea ieși, da, mă refer la conexiunea în care sunteți în aceste momente, dragii mei, dragile mele, iată că a sosit momentul să aflați că nimic nu poate fi prea grav când vine vorba de relația voastră, da? Pentru că ați trecut prin foarte multe lucruri împreună, ați trecut prin multe evenimente, ați făcut față tuturor obstacolelor care au fost până acum în viața dumneavoastră și asta v-a calificat pentru nivelul următor. Da? Și acest nivel următor, iată, este această promisiune pe care o veți face unul față de celălalt, exact cum a spus mai devreme acea carte. Dar această carte vorbește mai ales pentru aceia dintre voi care au nevoie de o intervenție divină acum, urgent, în viața lor. Da? Pentru aceștia, dragii mei, să știți că veți avea parte de această intervenție în momentele care urmează, pentru că Dumnezeu nu poate lăsa ca relația voastră să se destrame, da? Pur și simplu având în vedere ce s-a întâmplat între voi în ultima perioadă, da? Lucrurile nu se pot destrăma așa ușor între doi oameni care sunt meniți să rămână unul alături de celălalt. Hai să vedem și următoarea carte, dragii mei. Da, iată că vedem aici că există între dumneavoastră și partenerul vostru, da, sper că se vede, există un contract la nivel de suflet. Ce înseamnă asta? Înseamnă că voi doi, nu doar că ați fost meniți să vă întâlniți unul cu celălalt, dragii mei, dragile mele, dar iată că sunteți meniți să trăiți ceva frumos împreună. Sunteți meniți să vă legați destinele unul de al celuilalt și să aveți o experiență de neuitat împreună.
Da, o experiență care să însemne foarte multă implicare din partea voastră, pe de o parte, dar pe de altă parte să vă aducă și foarte multă fericire, foarte multă împlinire în viață. Da, iată că vedem cu acest mesaj că lecțiile pe care le-ați învățat în trecutul vostru nu vor fi niciodată uitate și pot fi lecții pe care le-ați învățat de la același partener sau lecții pe care le-ați învățat de la alte persoane din trecutul vostru. Dar oricum văd că pe parcursul vieții dumneavoastră ați învățat atâtea lucruri încât acum ați ajuns la un moment de conștientizare în care pur și simplu sunteți recunoscători pentru toate aceste lecții pe care le-ați învățat în momentele respective, da? Pentru că recunoașteți, observați modul în care aceste lecții revin în viața dumneavoastră, da? Ca și când ar vrea să vă testeze dacă voi le-ați învățat sau nu. Ei bine, dragul meu sau draga mea, veți dovedi odată în plus că voi ați fost niște învățăcei, niște ucenici foarte buni și că ați învățat la momentul respectiv tot ceea ce a trebuit, tot ceea ce vi s-a cerut să învățați, da? Despre voi înșivă sau despre voi însevă, despre implicarea pe care este necesar să o oferiți într-o relație, despre bună înțelegere, da? Despre dragoste adevărată și așa mai departe, tot felul de intimități care au ieșit la iveală în momentul în care dumneavoastră ați venit în conexiune cu un suflet. Și iată că sufletul alături de care vă aflați în acest moment este sufletul vostru pereche. Aveți semnat un contract la nivel de suflet în momentul în care v-ați întâlnit cu această persoană. Da? Aveați semnat acest contract înainte de a vă întâlni. Da, dragii mei, dragile mele, iată că următoarea carte vorbește despre o persoană, poate sunteți voi această persoană, poate că este persoana voastră, dar văd că veți avea o conversație, o conversație cât se poate de revelatoare cu această persoană. De ce pur și simplu veți hotărâ, mai ales aceia dintre voi care spuneam, sunteți la depărtare unul de celălalt în ultima perioadă, ați fost foarte mult timp despărțiți prin natura jobului persoanei voastre sau prin natura jobului vostru, da? Tot felul de situații care au intervenit în viața dumneavoastră și care v-au ținut la distanță. Și iată că în această zi decideți că vreți să conversați mai mult decât ați făcut-o de obicei cu această persoană a dumneavoastră. Da? Astfel, poate că veți afla unele lucruri pe care nu le știați despre modul în care viața sa a evoluat în ultima perioadă și așa mai departe, tot ce a mai făcut, cu cine s-a mai întâlnit, ce s-a mai întâmplat important în viața sa de carieră și așa mai departe, ce realizări a avut în ultima perioadă, da? Și mai ales intențiile sale în legătură cu tine, în legătură cu voi în momentul în care vă veți reîntâlni. Da? Important este mai ales pentru tine, pentru voi în general, văd că cel mai important va fi faptul că îi vei auzi vocea acestei persoane pentru că ți este atât de dor și lui sau ei îi este atât de dor de tine încât, iată, nu-și poate exprima acest dor în cuvinte. Hai să vedem și următoarea carte. Da, iată că vorbim aici despre o persoană care se simte vinovată, dragii mei. Există această persoană în viața dumneavoastră care, iată, spuneam, pe de o parte simte foarte mult dor față de tine, iar pe de altă parte se simte foarte vinovat sau vinovată pentru ceea ce el a făcut în relație cu tine, da, în perioada care a trecut. Nu știu, poate că ți-a cauzat durere prin comportamentul pe care l-a avut față de tine până acum, poate că ți-a cauzat suferință prin anumite vorbe pe care ți le-a lansat la un moment dat, tot felul de lucruri care îi trec acum prin cap și pentru care această persoană se simte cu adevărat, simte remușcări, da? Are remușcări pentru aceste lucruri pe care ți le-a făcut. Simte, practic îți simte suferința pe care ți-a provocat-o cu acea ocazie, da? Și această persoană, bineînțeles, că de-abia așteaptă să vă întâlniți, de-abia așteaptă să aibă ocazia să se revanșeze față de tine, să repare tot răul pe care ți l-a făcut.
Da, bineînțeles că vorbim aici și despre acele ocazii care se pot ivi în viața acestei persoane, se poate să se fie ivit și să fi fost atras de o a treia persoană și tu, bineînțeles, să fi aflat despre aceste lucruri și atunci, în mod clar, această suferință ți-a fost creată. Și da, dacă s-a întâmplat așa, în mod clar că această persoană, iată că vine să-și ceară iertare și o va face în mod repetat până când va simți că va fi iertat, da? De către tine, dragul meu sau draga mea. Hai să vedem și următoarele cărți. Iată că avem aici un nouă de săbii, dragii mei, dragele mele, o carte din nou importantă pentru această etalare. De ce? Pentru că îmi vorbește despre grijile pe care această persoană și le face în această perioadă. Văd că el sau ea este foarte supărat, supărată, este foarte întristată de anumite lucruri pe care le-a auzit despre tine. Vorbeam și despre această suferință pe care ți-a cauzat-o în ultima perioadă și probabil că această persoană își face griji având în vedere suferința pe care ți-a cauzat-o. Da? Își face griji că tu îl vei abandona, că nu te vei mai gândi la el sau la ea de acum înainte, că vei decide să îl părăsești sau să o părăsești având în vedere ce s-a întâmplat între voi în ultima perioadă. Da? Dar, dragul meu sau draga mea, bineînțeles că salvarea vă va veni de la celălalt, da? Sau de la cealaltă persoană întotdeauna, pentru că în momentul în care această persoană își face cele mai negre gânduri în legătură cu tine, iată că primește un telefon de la tine sau primește un mesaj de la tine prin care află că tu ești la fel de interesat sau de interesată în legătură cu soarta sa. Da? Și acest lucru îl face să se ridice din suferința în care era, da? Din această stare de îngrijorare. Hai să vedem încă o carte. Da, iată că avem aici Regina de Bâte, dragilor, o carte la fel de bună care vorbește despre pasiune, despre faptul că voi doi veți avea parte de această pasiune în viața dumneavoastră cât de curând, pentru că foarte curând văd că vă veți întâlni, da, și veți crea acel moment unic care vă este promis de prima carte din această etalare, da? Și anume această persoană va veni în viața dumneavoastră, dragele mele, și vă va face acea propunere pe care voi o așteptați de foarte multă vreme sau de mai puțină vreme, depinde de fiecare situație în care vă regăsiți, da? Această persoană, cu toată pasiunea de care este în stare, va veni spre voi și vă va cere să fiți soția lui. Da, această persoană se simte foarte atrasă de voi și nu trebuie să vă îndoiți nicio clipă de dragostea și de sentimentele sale sincere. Hai să vedem și următoarea carte. Da, iată că avem aici un 4 de cupe care vorbește despre o situație care într-adevăr a fost trecătoare sau acea situație care v-a durut pe amândoi, care a creat suferință în inimile dumneavoastră. Da, spuneam, poate să fi fost apropierea de o trădare, da, din partea persoanei tale în trecutul vostru sau pur și simplu acel fapt prin care ați dovedit că nu vă puteți înțelege chiar mereu așa cum v-ați fi dorit, da? Și aceste lucruri au creat la un moment dat distorsiuni între voi doi, da? Disensiuni, tot felul de neînțelegeri. Ei bine, este clar că dumneavoastră vă plasați acum spre o zonă în care nu vă mai doriți să se întâmple aceste lucruri în viața dumneavoastră, da? Adică vă veți dori să faceți orice altceva pentru a împiedica ca aceste situații să se repete. Hai să vedem și următoarele două cărți. Iată că avem aici din partea acestui nou pachet semne.
Iată că vei primi, dragul meu sau draga mea, mai multe semne în această perioadă care te vor conduce spre adevărata ta dragoste. Da? Așteaptă-te la tot felul de semne pe care le vei primi din partea divinității și care îți vor arăta calea pe care trebuie să mergi, mai ales că această persoană este adevărata ta dragoste. Și următoarea carte, iată că te lansează spre dimensiunea spirituală și îți spune că acea călătorie spirituală care este a ta proprie este pe cale să înceapă. Da? Și această călătorie spirituală, bineînțeles, că va începe cu decizia voastră de a vă uni destinele. Acestea fiind spuse, dragii mei, dragele mele, aceasta a fost etalarea mea de azi. Eu vă mulțumesc pentru vizionare, vă invit și la alte etalări pe viitor. Toate bune!